ai ajuns la capătul răbdărilor și constați că a rămâne la actualul loc de muncă este o mare greșeală. Trebuie să faci o schimbare în viața ta și cutezanța ta interioară îți dictează să-ți dai demisia, să poți pleca, să poți încerca, poate, de ce nu, un business. Dar te lovești cu o problemă pentru care nu ești pregătit și anume, angajatorul tău îți refuză să-ți înregistreze demisia astfel încât să-ți fie calculat, conform contractului de muncă încheiat, termenul de preaviz. Nu uita că în conformitate cu articolul 81 aliniatul 1 din Codul Muncii, demisia nu este altceva decât un act unilateral de voință prin care salariatul își manifestă acordul de încetare a contractului individual de muncă. Angajatorul este obligat, atenție, nu are un drept, este obligat să-ți înregistreze demisia. Dar ce se întâmplă dacă această obligație este încălcată? Evident, poți să te adresezi Inspecției Muncii sau, ca să poți face dovada existenței demisiei și comunicării acesteia, legea trebuie să știi că îți permite să poți face dovada prin orice mijloc de probă. De aceea îți recomand fie să comunici demisia prin e-mail, pe adresa de e-mail a angajatorului tău, fie să trimiți demisia prin scrisoare recomandată cu confirmare de primire și conținut declarat. De ce această specificitate a modalității de trimitere? Pentru că la conținutul declarat există un formular mic în care tu îți scrii exact ce conține în acel plic și anume demisie conform articolului 81 aliniatul 1 din Codul Muncii. Angajatorul când va primi acea corespondență, acel plic, va primi exact demisia ta și atunci tu poți face dovada existenței și comunicării demisiei. Despre înregistrarea demisiei în evidențele contabile, evidențele angajatorului tău, nu mai este treaba ta. Trebuie să probezi că ți-ai dat demisia și că ai comunicat această demisie prin orice mijloc de dovadă. Fii rezonabil!